Am pus la început o imagine pe care probabil ați văzut-o mai mulți dintre voi într-una din predicile de la biserică. Este vorba de un loc în Italia, în stânga sus, unde romanii acum 2000 de ani aruncau vasele de ulei. Uleiul de măsline, în momentul când este pus într-un vas de lut, intră în porii aceia și literalmente după ce persoana respectivă golește vasul și vrea să pună ulei nou în acel vas, în porii aceia rămâne uleiul vechi care se strică, creează aciditate și corupe și strică literalmente și uleiul nou. Le-a trebuit ceva vreme romanilor să înțeleagă această problemă și când și-au dat seama că pierdeau ulei de măsline, care era foarte scump, au considerat că e mai avantajos să spargi un vas și să faci un vas nou, care ar fi fost mai ieftin decât să încerci să speli și să cureți acest vas. Atât de multe vase s-au strâns, vă aduceți aminte cei care ați văzut ilustrația, încât acum e un mic munte în Italia, făcut doar din cioburi și vase sparte. Este ilustrația cu care am vrut să încep pentru că Apostolul Pavel, o să vedem mai târziu, folosește imaginea aceasta și sparge tiparele, nu doar vasele, spunând că Dumnezeu e capabil, efectiv, să ia un vas de lut a cărui pori sunt infestați și murdari și incurabili și să-l curățească și să-l umple cu puterea lui cea mare. Te consideri, nu știu, un ciob în această seară? În mâinile oamenilor poate că nu mai ai niciun fel de nădejde și uneori noi suntem duri, suntem înguști și efectiv scriem diagnosticul incurabil, de nefolosit și vă dăm la o parte. Dumnezeu însă are alte standarde și dacă te simți sau te-ai simțit vreodată ca un vas de lut spart și aruncat împreună cu mulți alții, aș vrea în această seară să te răzgândești. Minciuna este unul din acele lucruri care cauzează spargerea vaselor. Îl iau pe David ca exemplu pentru că el a fost un om spart literalmente și apoi repus în slujire. Când fugea de Saul, vă aduceți aminte, a ajuns la preotul Ahimelech, îi era foame, era obosit și Ahimelech îl întreabă pentru ce ești singur și nu este nimeni cu tine și David îl minte. Împăratul mi-a dat o poruncă și mi-a zis nimeni să nu știe nimic de pricina pentru care te trimit și de porunca pe care ți-am dat-o. De ce uneori se strică vasul acesta și nu mai poate fi folosit? Probabil din cauza minciunii. Dar David nu s-a oprit acolo. Uitați-vă ce se întâmplă în momentul când se căsătorește cu Micala sau Mical și ajung să se certe. Probabil anumite gesturi, anumite, nu știu, lipsuri de încredere și așa mai departe. Și Mical îl vede pe David venind de la victorie. David e atât de fericit, poate și băuse puțin, nu știm, începe să danseze plin de bucurie și Mical de acolo de la etaj îl vede și îl disprețuiește în inima ei și în momentul când vine îi spune cum poate un om ca tine să se afișeze înaintea fecioarelor, pentru că pe marginea drumului erau fecioare care îl aplaudau și probabil îl sorbeau din ochi. Și Mical vede aceste lucruri și îl acuză pe David că este un om neserios și îl tratează cu dispreț. Uitați-vă la răspunsul lui David. Vreau să mă arăt și mai de nimic decât de data aceasta și să mă înjosesc în ochii mei, totuși voi fi la cinste la slușnicele de care vorbești. Și Mical n-a avut copii până în ziua morții ei. Întreb, era un păcat atât de mare din partea lui David încât să nu încerce să reconcilieze relația cu Mical? Se făcuse Mical vinovată de un gest atât de groasnic încât David să nu poată trece? Probabil că David făcea legătura între Mical și tatăl ei, Saul, care voia să-l omoare pe David și probabil că David vede în Mical umbra lui Saul și spune dacă acum mă tratează cu dispreț, mai târziu o să mă vândă în brațele tatălui și voi muri.
indiferent de motive, poate că unele erau legitime, David se răzbună și efectiv această femeie are viitorul ei proscris. Niciodată n-a avut copii. Trece vremea și de la minciună și răzbunare, David, care acum este pe streașina casei regale, în timp ce oamenii lui sunt la război, se uită și o vede pe Batșeba, o femeie foarte frumoasă, ne spune Scriptura, care se scălda și era foarte frumoasă la chip. Este și partea următoare, dar vreau să mă opresc doar la această idee a ochilor care văd. Nu cred că este în sine greșit în momentul când se izbesc ochii tăi de o astfel de situație, să te consideri deja păcătos. Dacă n-a fost vina ta și probabil că ieșind pe acoperișul casei, David s-a uitat și când a văzut-o, avea de ales să rămână fixat cu privirea lui sau să întoarcă privirea. David a ales să rămână fixat cu privirea lui. Mi-aduc aminte, e un exemplu personal și nu mi-e rușine să-l dau. Citeam știrile când a început războiul din Ucraina. Și mi-aduc aminte că era o știre în care soldații ucrainieni cuceriseră niște tranșee și lupte corp la corp. Era o situație eroică și spunea titlul video inclus. Și am zis, aș vrea să văd și eu eroismul unui om. Am dat scroll, veneau prima oară cuvintele, descrierea și imediat apare o căsuță neagră cu cuvinte în roșu, video. În naivitatea mea am crezut că era videoul de care vorbea un titlu. Și când am dat click, ghiciți ce fel de video era. Cineva ori hăcuise, ori plătise acest site, era un site de știri foarte cunoscut, și a pus o imagine pornografică. Am început să dau cu mâinile peste tot prin ecran, nu mi-a ieșit nimic, am închis ecranul și literalmente a început să-mi bată inima. Nu vreau să bravez în fața voastră, ci doar vreau să vă spun, sunt uneori situații când efectiv nu știi ce să faci, pentru că nu ești pregătit. Dacă aș fi ales să mă uit justificând în mintea mea și spunând, ok, nu e vina mea, se mai întâmplă, ce-i greșit, l-am închis, l-am deschis și am rezolvat problema. Dacă însă ne uităm la aceste lucruri, după ce ne dăm seama că nu este ok, cum a făcut David, deja avem un păcat sexual al privirii, care păcat sexual niciodată nu se termină în sensul acesta, pentru că este urmat de un păcat fizic. David a trimis niște oameni să o aducă, ea a venit la el și s-a culcat cu ea. Studiile confirmă comportamentul lui David, și anume, persoanele care depind atât de mult de păcatul pornografiei, în timp, nu vreau să generalizez, sunt persoane care reușesc să înfrângă acest dușman, pe unii îi știu și mulțumesc Domnului pentru ei, dar sunt persoane care, atât timp cât rămân adânc înrădăcinate, trupul lor lucrează împreună cu creierul lor și ispita devine atât de mare încât devine irezistibilă și nu puțin tineri cad și în acest păcat. De la imagine trec la fizic. David a căzut și s-a făcut vinovat de păcat sexual, nu doar al privirii, ci și al trupului. Și dacă s-ar fi oprit doar aici, probabil am fi spus, frate Dan, sunt mulți și aș fi de acord. Dar nu s-a oprit doar aici. În momentul când se culcă cu Batșeba și rămâne Batșeba însărcinată, David, când află că femeia aceasta are copil, în loc să rezolve problema prin pocăință și să restaureze relația ei, ajunge să comită o crimă. A doua zi dimineața a scris o scrisoare lui Ioab, generalul lui, și a trimis-o, vă dați seama, adaugă insultă la această crimă și îi dă scrisoarea morții lui chiar în mâinile lui Urie. În scrisoarea aceasta scria, puneți-l pe Urie în locul cel mai greu al luptei și trageți-vă înapoi de la el ca să fie lovit și să moară. Și într-adevăr, acesta este păcatul final care îl face pe Dumnezeu să-l cheme pe prorocul Natan și să-i dea acea ilustrație. Un om sărac avea o mielușa și o iubea și el și copiii lui ca pe lumina ochilor. Un om bogat și-a invitat prietenii să facă un party și, deși avea multe cirezi, a luat acea mielușa a săracului,
a sacrificat-o și l-a dat să mănânce prietenilor lui. Și David se aprinde și fără să-și dea seama, se condamnă pe el însuși. Înainte să dau pașii prin care Dumnezeu ne restaurează, aș vrea să răspundem la întrebarea de ce. De ce ajungem să mințim? De ce ajungem să păcătuim cu privirea? De ce ajungem să păcătuim cu trupul? De ce? De ce? De ce? Și unul din răspunsurile pe care ni-l dă Scriptura este influența demonică. Nu am dat versetul aici, dar David n-a fost imun la influența demonică. Într-o zi, Satana l-a ispitit în inima lui și l-a făcut să numere poporul. N-am inclus exemplul aici, am inclus principiul, ca să știm că David nu a fost vulnerabil. Dau însă un alt verset care ilustrează mai bine acest principiu. Cine păcătuiește este de la diavolul, că diavolul păcătuiește de la început. El de la început a fost un ucigaș, observați crima lui David, și nu stă în adevăr, observați crima lui David, minciuna, ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. Nu vreau să ne amăgim crezând că întotdeauna când păcătuim, diavolul este de vină, dar este un factor, ceea ce mă duce la a doua cauză a păcatului, și anume firea sau natura pământească. David și Vechiul Testament vorbește și despre acest lucru, n-am dat exemplul aici, dar spune că în păcat m-a născut mama mea. Și avem aici partea nou-testamentară a acestui principiu și faptele firii pământești sunt cunoscute. Vă rog, uitați-vă la ele, o parte dintre ele sunt și ale lui David: preacurvia, curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idol, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistiile, mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețiile, îmbuibările. Și Pavel are și alte liste în care vorbește despre ce vine din firea noastră pământească. Ce face cel rău este să ia natura noastră vulnerabilă și să ne ispitească în aceste lucruri. Imaginea pe care unii dintre voi ați mai văzut-o, modul în care lucrează firea pământească, și anume, dacă eu aș fi dat curs acelei experiențe, văzând înregistrarea aceea și aș fi rămas acolo, ceea ce s-ar fi întâmplat în creierul meu, am repetat lucrul acesta cu alte ocazii, dacă este cineva care n-a auzit, vreau să precizez acum. Creierul nostru la imagini ca acestea și nu numai ca acestea. Un film bun, vă spuneam cu altă ocazie, un desert, treci pe lângă o cofetărie și vezi în vitrină un desert incredibil de atrăgător. Și într-un caz și în celălalt, ori de câte ori este o sursă de plăcere, creierul secretă o substanță printr-un astfel de emițător, niște pompițe mici, și la capătul celălalt al traseului este un receptor care primește acea substanță. Între emițător și receptor se creează o cale. Se numesc sinapse și prin aceste căi, practic, circulă informația. Vă plictisesc? Ok, închei aici spunând următorul lucru. Cu cât informația circulă mai mult, adică cu cât deschizi din nou acea căsuță, prima oară a fost un accident, dar ți-a plăcut. O faci a doua, o faci a treia, o faci a 100-a oară, ori de câte ori informația aceea pleacă de la emițător la receptor, acea cale se îngroașă și se îngroașă și se îngroașă. Și devine din ce în ce mai groasă și din ce în ce mai greu de vindecat. De aceea, în această luptă împotriva păcatului, unul din pașii pe care îi facem este abstinența. Ne înfrânăm. De ce? Ca să facem ca aceste căi, care, apropo, au informații prin ele, să se usuce și să se întrerupă. Și în momentul acela nu mai există între ochii noștri și creierul nostru această plăcere. Și nu doar că ne abținem, punem în creierul nostru alte plăceri bune. Ăsta este principiul. E doar o problemă de timp până voi cădea din nou, dacă creierul meu nu se hrănește cu plăceri legitime. Și în al treilea rând, păcătuim nu doar datorită lumii demonice, nu doar datorită creierului nostru, dar și datorită relațiilor în care intrăm. Tot apostolul Pavel: oamenii răi și înșelători vor merge din rău în mai rău, îi vor amăgi pe alții și se vor amăgi pe ei înșiși. Și psalmistul Asaf de data aceasta spune:
erau să-mi alunece pașii. De ce? Pentru că mă uitam la oamenii răi. Mi-a plăcut ce am văzut. Puțin mai târziu n-am dat restul versetelor. Îi vedeți că au o gură foarte convingătoare, atrag, sunt bogați, spune, sunt doldora de grăsime. În antichitate, grăsimea era un semn de prosperitate. Și Asaf se uită și spune, vreau și eu aceste lucruri, vreau puterea lor de convingere, vreau să fiu și eu un influencer ca ei, vreau. Și spune la un moment dat, era să cad literalmente. De ce? Pentru că m-au convins alții că este mai bine așa. Lumea demonică, firea pământească și păcatul. Finally, putem, vase slabe, sparte și aruncate pe un deal, să fim curățați și restaurați, puși împreună de Dumnezeu? Biblic vorbind, absolut. Și iau din nou cazul lui David. Pasul numărul 1, e bine să înțelegi consecințele pe care uleiul care s-a împuțit și a intrat în porii aceea, consecințele pe care îl are sau le are asupra ta. Romanii nici nu voiau să discute, pur și simplu aruncau vasul. Dumnezeu însă m-a iubit atât de mult, l-a trimis pe propriul lui Fiu, încât nu este gata să renunțe la mine. Și uitați-vă ce spune David. Ferice de omul căruia nu-i țin în seamă Domnul nelegiuirea, în duhul căruia nu este viclenie, și acum vorbește despre păcatul lui. Câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate. Păcatul are un impact asupra emoțiilor noastre, după cum vom vedea mai târziu, dar păcatul are un impact și asupra trupului nostru în general. O persoană care poartă Duhul Sfânt în inima ei, dacă îl întristează pe Duhul Sfânt, acea persoană ar trebui să se întristeze și ea. David avea Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și începe să geamă în interiorul lui, nu se simte bine, știe ce a făcut și atât de mult îl chinuie acest lucru, încât până și trupul lui ajunge să sufere. Imaginea pe care am văzut-o de Crăciun, citeam un articol și recomandau specialiștii vinul fiert cu scorțișoară. Știți voi, la Târgul de Crăciun? Mă bucur că nu știți, ok? Dar era acolo, vin fiert cu scorțișoară, probabil la un preț accesibil. Din curiozitate vei spune, un pahar de vin, come on, ce-am greșit dacă beau un... Și Pavel recomandă lui Timotei să bea un pahar de vin. Și uite așa, ai băut un pahar de vin fierbinte cu scorțișoară. Foarte dulce, știu că unii îl consideră desert. Uitați-vă cât de atrăgător era articolul. Am intrat deja în atmosfera sărbătorilor de iarnă. Aroma vinului fiert ne învăluie peste tot. Chiar se simte în momentul când începi și mergi pe la tarabele alea. Încărcată cu mirodenii. Uitați-vă la avantaje, că te convinge lucrul acesta. Conține polifenoli, compuși care luptă împotriva radicalilor liberi, susțin sănătatea cardiovasculară, scorțișoara, cuișoarele, cardamomul, induc o stare de relaxare, iar combinația de căldură și gust dulceag poate ajuta la reducerea stresului. Ai gusta un pahar în urma acestor sfaturi? Continuăm. Vinul conține compuși care pot stimula eliberarea de endorfine, contribuind astfel la o stare generală de bine. Vinul fier susține sistemul imunitar, scorțișoara, de exemplu, susține circulația sângelui, are efecte microbiene, scuișoarele sunt bogate în antioxidanți, contribuie la protecția împotriva răcelilor sezoniere, iar ghimbirul poate ajuta la calmarea simptomelor respiratorii. Nu cred că există vreo boală pe care să nu fi listat acești oameni și pe care să o poată vindeca vinul. Am pus aici imaginea unei femei care obișnuia să bea la viața ei, a început probabil cu un pahar de vin fiert, glumesc, dar așa încep toate lucrurile, până când a ajuns să bea efectiv în fiecare zi. Nu era o bețivă să cadă pe jos, dar acasă când venea, bea până când se încălzea și în fiecare zi avea porția ei de alcool. Până când târziu, undeva pe la 40 și ceva, 50 de ani, s-a îmbolnăvit de cancer. Citeam astăzi, chiar azi dimineață, ceea ce doctorul se numește The US Surgeon General. Este chirurgul general al Statelor Unite. Știți, au un doctor care oarecum monitorizează starea sănătății și cred că în urmă cu vreo 2 sau 3 săptămâni a spus acest lucru. Ascultați-mă,
trebuie să punem pe sticlele de alcool același avertisment pe care îl punem pe pachetele de țigări. Am văzut câteva pachete de țigări, am fost în weekendul acesta într-o misiune, am intrat la o stație de benzină și în timp ce cumpăram, nu mai știu ce mi-am luat, erau acolo listate toate. Știți că arată bolile de care te poți îmbolnăvi dacă fumezi? O dita mai gaură în gât, se vedea literalmente interiorul, o gaură sub braț. Nu mai dau toate celelalte detalii, poate când veți intra să vă uitați. Și totuși oamenii cumpărau fără nicio problemă. Și acest doctor general spune, nu. De ce doar pachetele de țigări să poarte această avertizare și anume pot produce moartea, când vinul s-a dovedit și alcoolul în general că poate să producă cancer? Și acesta este articolul pe care l-am citit azi dimineață și anume un pahar de vin lăudat pentru proprietățile lui atât de eficiente, de fapt poate să fie începutul unei otrăvi cu care îți păcălești creierul și care te duce mai mult la cancer. Și sunt câteva tipuri de cancer pe care specialiștii le-au determinat. Pasul numărul 1. Înțelege consecințele. Nu cred că David s-a gândit la cât de departe ar fi ajuns. Consecințele asupra lui, oasele lui îl dureau. Uitați-vă însă și la celelalte consecințe. Nu doar asupra mea, dar consecințele asupra celor dragi. Vă aduceți aminte de scena cu Ahimelech? Când David îl minte pe preotul acela, Ahimelech și toată casa lui au murit. Saul a aflat că David a fost la Ahimelech. Saul a aflat că David a mâncat de la Ahimelech. Saul a aflat că David a luat sabia lui Goliat de la Ahimelech și că a primit adăpost când de fapt David era un proscris. David n-avea voie să intre și Ahimelech pur și simplu a încălcat cele mai elementare principii și când Saul află, îl omoară fără cruțare pe el și pe casa lui, omoară 85 de preoți din orașul Nob și ca și când n-ar fi fost suficient, nu doar Ahimelech, nu doar casa lui, nu doar preoții, mulți dintre care erau fiii lui, Saul omoară toată cetatea Nob. A spus, știi ce? Toți sunt vinovați, deși săracii oameni n-aveau nicio vină. Și dacă s-ar fi terminat doar aici, consecințele asupra păcatului lui David, dar nu se termină aici. David când află, vă aduceți aminte, are această experiență de remușcare și spune, eu sunt vinovatul pentru toată casa lui Ahimelech și oamenii din Nob, dar, Doamne, îți mulțumesc că ai salvat familia mea. Nu. Dumnezeu n-a salvat familia lui pentru că păcatul are consecințe. Vă spun ceva în numele astea? Amnon, Tamar, Absalon, Adonia și probabil care sunt copiii lui David, apropo, și care au murit datorită păcatului lui David și toată imaginea pătată, înțelege consecințele pe care le are asupra ta păcatul, înțelege consecințele pe care le are asupra celor dragi, înțelege puterea pocăinței. Pocăința este un cuvânt uzat în cercurile evanghelice pentru că îl auzim atât de des încât ne obișnuim cu el și se uzează, adică nu mai are niciun fel de forță. Dar ea are o forță enorm de mare. Ai milă de mine, Dumnezeule, îmi cunosc bine fără de legile. Uitați-vă la modul foarte, foarte sincer prin care David se pocăiește. Fără de legile mele, păcatul meu care stă necurmat înaintea ta, împotriva ta, numai împotriva ta am păcătuit, jertfele plăcute lui Dumnezeu sunt un duc zdrobit, Dumnezeule, tu nu disprețuiești. Pocăința are putere. De ce? Este singura stare lăuntrică pe care Dumnezeu nu o disprețuiește în mijlocul păcatului. Toate celelalte sunt de disprețuit. Păcatul, aroganța, mândria, justificarea păcatului este una singură pe care Dumnezeu nu o disprețuiește și anume starea de pocăință. Înțelege puterea. Dacă vrei să nu fii doar un ciob aruncat pe un deal, irecuperabil, incurabil, înțelege că este un medicament pe care Dumnezeu ni-l dă fiecăruia dintre noi și anume medicamentul pocăinței. Înțelege puterea cuvântului și a rugăciunii. Psalmul 51 este o rugăciune.
David putea să ia alte măsuri, putea să șteargă cumva, să-și recreeze o altă imagine, dar lui David nu îi este rușine, se roagă înaintea lui Dumnezeu. Dacă te consideri un ciob spart și aruncat pe un deal, irecuperabil, oamenii deja ți-au scris diagnosticul și nu vor să mai aibă nimic de a face cu tine, mergi înaintea lui Dumnezeu. Contează mai puțin ce cred oamenii, contează mai mult ce știe Dumnezeu și apoi observați puterea cuvântului lui Dumnezeu. Tu ceri ca adevărul să fie în adâncul inimii mele. Se referă la adevărul cuvântului lui Dumnezeu. Fă dar să pătrundă, ce anume să pătrundă? Să pătrundă înțelepciunea în lăuntrul meu, zidește prin adevăr, prin înțelepciune. Adică când cuvântul intră în inima mea, cu ajutorul Duhului Sfânt deja zidește Dumnezeu o inimă curată. Din afară poate că ești un ciob murdar. Dacă miroși, acel ciob miroase a ulei oxidat, s-a împuțit. Dacă însă se uită cineva înăuntru, vede deja o inimă curată pe care Dumnezeu o pregătește, un duh nou, îți dă Dumnezeu un nou început și un duh statornic. Înțelege puterea iertării. Și oasele pe care le-ai zdrobit tu, uitați-vă la primul efect. Iertarea ne dă bucurie. Pot să rămân un ciop de vas oxidat și aruncat în afară și să mă obișnuiesc cumva, adică să spun, ok, sunt eu, e cu tare, de fapt știu că mulți alții au făcut ce fac eu și să ajungem să normalizăm păcatul. David nu normalizează nimic. David vine înaintea lui Dumnezeu și când lucrează cu sinceritate și pocăință, reapare bucuria. Vă rog, uitați-vă, veselie și bucurie, iarăși bucuria mântuirii, sprijinește-mă cu un duh de bunăvoință, sunt doar avantaje pe care le avem în momentul în care ne pocăim. Înțelege aceste avantaje. Ele lucrează în favoarea ta. Uitați-vă ce spune Apostolul Pavel. Nu v-a ajuns nicio ispită care să nu fi fost potrivită cu puterea omenească și Dumnezeu care este credincios nu va îngădui să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci împreună cu ispita a pregătit și mijlocul să ieșiți din ea ca să o puteți răbda. Este consecința pocăinței. Dacă citiți Epistola către Corinteni, o să vedeți puterea pocăinței când oamenii aceia s-au întors la Dumnezeu. Odată ce ne-am pocăit, odată ce am primit în noi cuvântul lui Dumnezeu, odată ce ne-am rugat, odată ce Duhul Sfânt a început să facă vindecarea, mai urmează încă un pas, și anume închinarea. David spune următorul lucru: Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, izbăvește-mă de vina sângelui vărsat, uitați-vă la consecințe, și limba mea va lăuda îndurarea ta, deschidem buzele și gura mea va vesti lauda ta. Apropo, putem să deschidem gura și putem să ne închinăm și în timp ce păcătuim și ne-am obișnuit cu păcatul. Nimeni nu știe, nu sunt atât de înțelept și nu am un glob de cristal în care să mă uit și spun cu tare, au venit și cântau de numai, știu eu mai bine. Nu e treaba mea, sincer, să fac lucrul acesta. Dar vă rog, uitați-vă ce se întâmplă în momentul când o inimă care s-a pocăit vine în închinare. E o altfel de stare a lucrurilor. E o altfel de experiență. E bucurie acolo, este laudă, din nou limba își deschide și cuvintele de laudă ies. Înțelege puterea închinării. E unul din pașii pe care îi poți face ca să devii un vas. Înțelege puterea comunității. Atunci, spune David, îi voi învăța căile tale pe cei ce le calcă și păcătoșii se vor întoarce la tine. Observați rolul comunității. Un om care a devenit un ciob urât mirositor este pus din nou de Dumnezeu împreună și devine un bibelou cum a fost și în momentul când devine bibelou se uită în jurul lui și îi caută pe cei care au căzut. Și ca unul care știe ce înseamnă durerea și mirosul urât al păcatului, nu-i va lăsa pe ceilalți. De aceea spune cuvântul lui Dumnezeu, ascultați, fraților, dacă un om ar cădea deodată în vreo greșeală între voi
Voi care sunteți duhovnicești, care ați trecut pe acolo, și apostolul Pavel trecuse pe acolo, criminal, hulitor, blasfemiator, știa apostolul Pavel ce înseamnă să fii un vas de ocară. Voi care sunteți duhovnicești, ridicați-l cu Duhul blândeții, purtați-vă sarcinile unii altora și veți împlini astfel legea lui Hristos. Poate că ați auzit de această fată, femeie, este acum Jackie Hill Perry, o fostă lesbiancă cunoscută, foarte agresivă în ceea ce promova, nu doar că trăia, era o militantă. Noi îi numim ideologi, adică încearcă să schimbe ideile oamenilor până când Dumnezeu a cercetat-o într-o zi și atât de profundă a fost pocăința ei. Apropo, dacă v-ați uita la cărțile ei, una din cărțile ei este Gay Girl, Good God. Dumnezeu și-a aruncat privirile asupra ei, a cercetat-o, a iertat-o, acum e căsătorită, are copii, vorbește mulțimilor despre puterea pocăinței și restaurare și nu doar că vorbește, dar în viața ei exemplifică un soț pe care îl iubește, o familie frumoasă. Uitați-vă ce spune Jackie Hill Perry despre puterea comunității. Să te izolezi de oameni, pentru că în momentul când păcătuim, uneori ne izolăm de oameni. Să te izolezi de oameni este un mod prin care nu îți vei păzi inima. Cu cât suntem mai singuri, cu atât suntem mai vulnerabili. Adaugă ea, ai nevoie de mai mulți ochi pe lângă ochii tăi, ca să poți umbla drept. Înțelege puterea trupului lui Hristos. Găsește-ți o persoană în care ai încredere și mărturisește-i păcatele tale, într-un cadru confidențial, lucrează cu acea persoană, poate pe timp mai îndelungat, ca acea persoană să monitorizeze și să poți crește, nu te izola în comunitate. Comunitatea nu are în sine o putere magică, dar Dumnezeu lucrează prin trupul lui Hristos și mădularele mai slabe sunt ridicate de mădularele mai puternice. Să te izolezi de ei nu este un mod prin care îți vei păstra inima. Nu doar comunitatea înțelege puterea slujirii. Dacă ai fost iertat, dacă ai fost schimbat, dacă începi să te închini, dacă ai din nou părtășie cu cei din jur, de ce nu te-ai implica? Eu cred că ar fi foarte bine să te implici. Uitați-vă din nou ce spune David. Atunci îi voi învăța căile tale pe cei ce le calcă. David, în momentul în care se ruga, era pur și simplu distrus, dar Dumnezeu îl pune împreună din nou și când îl restaurează, are din nou, observați, autoritatea morală să îi învețe pe cei din jur. Și atunci când un păcătos iertat și restaurat îi ajută pe cei din jur păcătoși și se vor întoarce, uitați-vă la celelalte slujiri. În îndurarea ta varsă-ți binefacerile asupra Sionului, zidește zidurile Ierusalimului. Cine? Dumnezeu să le zidească? Nu. Tot David le zidea, tot împăratul ridica, tot el și preoții și ceilalți se implicau în acest lucru, apoi oamenii din jur aduc jertfe neprihănite, arderi de tot, jertfe întregi, viței și așa mai departe. Este un cadru al slujirii. Omul restaurat, imaginați-vă din nou vasul spart, pentru că miroase urât, vasul acela este curățit și devine din nou un vas. Închei cu această imagine a vaselor. Poate că ați mai văzut imaginea. Sunt între noi câțiva tineri care s-au născut și au crescut în Italia. Ei știu despre Bosco Reale. Este o vilă lângă muntele Vezuviu, care acum 2000 de ani a erupt și lava a acoperit literalmente zeci și zeci de kilometri. Spunea cineva că lava aceea ar fi putut acoperi tot centrul orașului New York, Manhattan-ul, până la o înălțime de 100 și ceva de metri. Atâta lavă a existat în burta acelui vulcan, ore întregi, a dat afară, până când acoperișurile caselor au dispărut și tot ce se vedea era pur și simplu un pustiu din care ieșea fum. Proprietarii acestei vile au fugit în grabă și n-au mai avut timp să ia comorile. Le-au descoperit prin 1800 și ceva niște căutători de comori, le-au înstrăinat, sunt acum la muzeul Louvre, dar ele spun un lucru. Din aceste vase, apropo, nu mâncau sclavii, nici invitații special, trebuia să fii super, hiper important în acea comunitate.
ca gazdele să le scoată, vase din aur și de argint. Erau vasele cele mai scumpe. Am pus aici o imagine cu vase de piatră, nu vase de ceramică, de lut, a căror pori primeau uleiul și îl făcea să se oxideze și să miroase urât. Vasele de piatră erau vase alese special pentru că piatra nu are pori. Poți să pui ce vrei în ea, că piatra, dacă este spălată, își revine la calitatea ei inițială. În vase de piatră, vă aduceți aminte, a pus Mântuitorul apă la nunta din Cana, le-a spus slugilor să umple cu câteva vede de apă, s-a rugat și a transformat apa în vin. Sunt vase curate. Nu oricine le are. Dar dacă vrei să păstrezi lichidele curate, vasele de piatră sunt cele mai importante. Am pus aici o imagine cu un vas de ocară. În antichitate nu existau toalete, așa că existau vase de ocară. Mă opresc aici, înțelegeți ce vreau să spun. Când apostolul Pavel se adresează celor păcătoși și folosește această imagine, și anume un vas de ocară, fie oxidat de ulei de măsline, spart și aruncat, fie literalmente un vas de ocară, care nu mai era folosit în niciun caz, Pavel spune următorul lucru. Dacă cineva se curățește de acestea, va fi un vas de cinste, sfințit, nu de el, de Dumnezeu și folositor stăpânului său, folositor lui Dumnezeu, destoinic, observați din nou, pentru orice lucrare bună. Michael Francese, am spus cu altă ocazie, un foarte cunoscut mafiot din America, ajunsese destul de sus în ierarhia mafioților, până când, înregistrat fiind de FBI, i s-au pus în față probele și FBI-ul i-au spus, dacă nu cooperezi cu noi, te înfundă pușcăria, poate chiar scaunul electric, atât de mari erau păcatele și crimele pe care le făcuse. Și el, bineînțeles, fiind mafiot de mafiot, a refuzat. L-au pus într-o celulă, dar a început să lucreze amenințarea. Pentru tot restul vieții tale vei rămâne într-o pușcărie, între oameni răi, duri, mizerie pentru tot restul vieții tale. Și ca un motoraș, creierul lui înregistra și într-o zi cineva i-a dat o Biblie. Un gardian care l-a văzut a disprețuit-o la început, vă rog dacă aveți ocazia să-i citiți mărturia, până la urmă, pentru că zilele și săptămânile continuau, a luat Biblia aceea, a citit-o și s-a frânt înaintea lui Dumnezeu. A fost de acord să colaboreze cu FBI-ul, dar nu ăsta a fost motivul, ci pur și simplu Dumnezeu l-a cercetat atât de mult, încât omul acesta a ajuns un vas de cinste. Uitați-vă ce spunea în momentul când a văzut Biblia aceea. Nu cunosc o singură familie din lumea mafiei a cărei viață să nu fi fost complet devastată. I-a văzut și s-a văzut pe sine ca într-o oglindă. Și apoi adaugă, dacă Dumnezeu îmi știe inima, dacă mă pocăiesc sincer pentru ce am făcut și dacă sunt sincer când îi cer iertare Domnului și doresc să mă las transformat în acel cinism care îl încerca, spune el, eu cred că va fi posibil. Și a fost posibil. Astăzi, deși a fost amenințat, imaginați-vă că oamenii știau de trecutul lui, știau că a fost un trădător, știau că a ciripit, cum se numesc acești lași, care lucrează cu poliția și s-a pus un premiu pe el, a spus, nu mă interesează. Vreau ca oamenii să audă vestea cea bună, să se uite la mine, la schimbarea pe care a făcut-o Dumnezeu. Știți că au fost și alți mafioți care au lucrat cu FBI-ul? Știți ce face de obicei FBI-ul? Îi pune într-un loc necunoscut, unii dintre ei își fac operații chirurgicale și primesc o indemnizație de la FBI pentru tot restul vieții lor, ca un fel de răsplată pentru serviciile pe care le-au adus prin faptul că au fost arestați ceilalți mafioți. Nu Michael Francese. Michael Francese a decis pentru că era un vas de cinste, pentru că s-a curățit, a decis să fie folositor stăpânului lui. N-ai vrea în această seară să schimbi starea lucrurilor? Să spui, Doamne, chiar dacă ceilalți nu știu, mă simt ca un ciop de vas oxidat și urât mirositor aruncat deoparte, pe care Tu oricum nu-l mai poți folosi. Sau să-i spui, Doamne, am înțeles în această seară
că dacă ai putut restaura un om ca David, în mod cert, același Duh care l-a înviat pe Hristos din morți poate să învie sufletul meu și să mă apropie de tine? Poți să spui lucrul acesta, nu mi-l spui mie? Cuvintele mele nu pot să atingă decât, nu știu, urechile tale, mintea ta? Doar Dumnezeu îți poate schimba inima.